Salutare și bine am găsit la un nou episod de unboxing la telefonul G3. Uitați-l. Să vi-l arăt. Deci acesta este G3-ul. Eu am luat și husă. Uitați husa. Sper să-i vină pentru că i-am luat-o la nimereală și încă nu știu dacă îi vine sau nu, adică chiar nu știu. Dar vreau să mut camera asta, să pun săruțelele astea aici. Poate mai bine. Ok, nu merge nici așa. Oare așa? Hai că merge. Nu merge nici așa. Ok, hai că camera. Deci, avem aici husa, o prima dată o să vă prezint husa. I-am luat și husă pentru că nu vreau să mai mă chinuiesc și să mă duc mâine, sâmbătă, prin Craiova. Acum, de exemplu, sunt la țară. Deci, da, cam aceasta este husa, dar nu e nici cine știe ce. Deci, mă rog, să trecem la telefon G3. Din păcate nu are încărcător, pentru că am umblat eu la el și l-am dat unui prieten care acum a plecat, acum o oră, 2-3, așa plecase. Și i-am dat încărcătorul că i-a dat încărcătorul unui alt prieten de-a lui și da, mă rog, am dat încărcătorul și aia e. Dar pe telefon am umblat în niciun caz. Poate să fie deschis, că așa mi s-a întâmplat și mie, poate am mai umflat ăia de la nu știu ce firmă naibii sunt. Deci chiar nu mi l-am luat eu. Deci nu știu, mi l-au făcut cadou. Pentru că, da, mi l-au făcut cadou părinții mei și nu știu de ce. Că nu l-am făcut nimic pe bune. Ok. Sper că se vadă bine. Ok, deci da. Abia aștept să văd G3-ul. Bine, l-am văzut, dar mă rog. Aceasta este cutia, nimic. Deci, așa arată. Ok. S-a răsturnat totul, fratele meu. S-a rupt toată cutia. Ce n-ai ați făcut? Uitați cum e cutia asta de aici. Dă-un naibii, ce n-ai ați făcut? Deci, telefonul, uite. Deci, e rău să-l văd așa frumos și simpatic. Deci, avem aici în primul rând niște cărți. Cărți de-ăștia de citit, nu știu. Bă, le-am rupt. Cine n-ai. Deci, o să vă dați și voi dacă vă luați un telefon Samsung sau iPhone. Nu cred că de la iPhone. Bine, eu n-am mai Samsung. De-ăștia, cărți de-ăștia, nu știu, dar nu le rup, poate o să fie ceva interesant. Avem aici căștile, uitați-le. Și bineînțeles nu avem încărcătorul, dar avem ceva special. Uite, se aprinde fără, are 33%. Uitați-l telefonul. Deci uitați-l cât de frumos e. Deci, trebuie neapărat să-l șterg. Sau să șterg cel ăsta și să-l șterg. Vreau să fie curat. E murdar și nu-mi place. Mi-e milă să văd telefoane de-abia luate, așa murdare. Am făcut frumos, bă. Ce... Uite cât de frumos l-am făcut. Se lucește, poate nu se vede. Mă rog, e deja 11 ceasul și nu m-am culcat. E prima dată când stau așa. Bă, nu se vede. Sunt deja în pijama, dar nu. M-am culcat deja 2 ori. Unde să pun eu? Ok. Se vede așa? Nu se vede nici așa. Ok.
nu știu. Să pun tot aici, că tot aici se mai vede. Hai că se vede. Deci cam acesta este și telefonul. Da, ce frumos arată. Bă, pe mine ești prost. Uitați. Și așa cam arată pe spate. O să... Vreau asta să-i dau jos, dar nu pot. Mi-a zis mami, nu pot, poate e ceva așa interesant pe acolo, ceva instrucțiuni, ceva pe acolo, dar nu cred. Deci da, cam acesta este telefonul Z3 și îmi place foarte mult, credeți-mă. Deci bun venit aici, nu știu dacă vedeți. Focalizare. Bun venit, hai să vi întorc așa. Bun venit sau nu știu cum vedeți voi. Apăsăm start aici, nu știu, mă rog, o să mi-l facă un băiat. Și hai să vedem cum arată cu usa aceasta. Oh. Arată mult mai frumos, să fiu sincer. Deci așa arată. Arată la fel, doar că e ceva diferență pe spate. Deci da. Cam atât ai putea telefonul acesta. Mă rog, dar o să-mi iau mult ca să-i fac să am clejoialul pe el. Nu o să-mi iau contul ăsta. Vreau să mă apuc să trec singur arena. De fapt, eu am trecut singur arena. De ce mai spun asta? Eu am trecut singur arena. Și vreau să am încă un cont de arena nouă, să zic așa, dacă reușesc să trec. Mi-a luat foarte mult să trec arena nouă, dar mă rog. Și cam da, sper ca să trec arenele în curând pe telefonul acesta, dar o să-mi ia mult timp până când o să am magazin Play, Facebook și toate acestea. Dar bineînțeles că pe telefonul ăsta Samsung S6, bineînțeles că o să-mi iau cartela și o să mi-l pun în ăsta. Pentru că astfel nu o să mai am numărul, dacă prietenii mei o să mai aibă numărul meu de telefon pe pe cartela pe care mi-a luat-o mami, astfel nu o să mai aibă și o să-mi iau mult ca să le spun numărul de telefon, deci da, o să-mi iau mult. Și cam atât a fost cu acest videoclip. Acesta este telefonul, sunt mulțumit de el, o să-l încarc. Bineînțeles că am încărcător. Unde mergem? Stați un pic. De la S6-le meu Samsung. Să vedem. Cam acesta este încărcătorul. E la fel, doar că... Ba nu! Ba da. Ba nu, asta e de la tableta lui Ale, fratele meu, de la aceasta. Înseamnă... Nu prea mai folosește tableta asta. Deci pot... Da, mă rog, nu o să-i dau încărcătorul prietenului meu asta de la Lete. Ce păcat, credeți-mă. Cam acesta este încărcătorul de la tableta. Acesta. Deci da. Cam atât a fost și cu acest videoclip. Sper să nu uitați de like și v-am pupat.